Am fost solicitat în repetate rânduri să-mi exprim opinia privind multpomenitul decret al președintelui interimar Mihai Gimpu și consecințele acestuia pentru stabilitatea politică din Republica Moldova. În cele ce urmează, voi formula pe puncte un răspuns desfășurat la acest subiect. Noi, moldovenii, avem o istorie plină de controverse. Trecutul nostru are foarte multe episoade dramatice, prezentul este incert, deprimant, iar pentru viitor nu există o viziune clară. Revenirea obsesivă la trecut, cum le place unor politicieni să o facă, nici de cum nu rezolvă problemele prezentului și viitorului. Dimpotrivă, le agravează și dăunează evoluției noastre pașnice. Istoria, în fond, nu a fost milostivă cu noi. Faptul că suntem plasați la intersecția diferitelor interese geopolitice ar fi putut fi un altu al nostru, dar s-a transformat pe alocuri într-un blestem al Moldovei. Mereu am fost și suntem nevoiți să luptăm pentru dreptul de a ne păstra statalitatea și identitatea noastră, care și astăzi sunt sfidate în cel mai direct mod. Realitatea este că în prezent în Republica Moldova există o societate eterogenă, alcătuită de multe etnii, cu valori contradictorii, cu o mentalitate pestriță, cu resentimente și frustrări. Avem o societate care ne obligă să fim foarte prudenți în declarații și acțiuni. De aceea, a nu ține cont de punctele nevralgice, sensibile ale societății moldovenești, înseamnă a fi sau un agramant politic sau rău intenționat. Pe fundalul crizelor economică, politică, constituțională și identitară, în care s-a pomenit statul din 2009 încoace, este foarte ușor să clătinăm barca statalității și să divizăm societatea în tabere adverse. Criza întotdeauna reprezintă un pericol real pentru stat, iar în cazul nostru, dacă vor fi perpetuate, există riscul destrămării irreversibile a Republicii Moldova. În aceste condiții, a face o politică matură și înțeleaptă înseamnă să găsești căi de consolidare a cetățenilor, să găsești ceea ce ne unește, nu ceea ce ne dezbină. Din contra, ori de câte ori se încearcă politizarea anumitor momente controversate ale istoriei, ori de câte ori cineva face declarații extremiste orientate numai către un segment al populației, noi vedem cum spiritele se încing, cum apare intoleranța interetnică, cum se dezvoltă xenofobia și atitudinile revanșiste. Dacă avem bunul simț, noi nu ne putem permite să tratăm istoria unilateral, pentru că vom cădea în extremism. În contextul acestor constatări, propunerea Partidului Comuniștilor este următoarea: să încetăm să tragem trecutul de coadă. Dramele și tragediile trecutului, oricât de dureroase au fost, nu trebuie să creeze drame și tragedii în prezent. Toți cetățenii Republicii Moldova, de toate etniile, au pătimit în trecut din diferite motive. Memoria lor este sfântă. Dar haideți să nu politizăm și să nu exagerăm. Misiunea clasei politice e cu totul alta. Să dăm trecutului ceea trecutului și să dăm viitorului ceea viitorului. Să se ocupe de trecut istoricii, iar noi, politicienii, să ne ocupăm de prezent și de viitor. Oamenii de asta au nevoie, de rezolvarea problemelor sociale și economice, de bună înțelegere și dezvoltare. Acum la modul concret cu privire la decretul lui Mihai Gimpu. Poziția Partidului Comuniștilor este foarte clară. Acest act al liberalilor este un gest pur politic, care contribuie în mod vădit la dezbinarea poporului și la aprofundarea crizei identitare și politice. Decretul revanșard al președintelui interimar Mihai Gimpu a deteriorat substanțial încrederea cetățenilor în autoritatea puterii și a tensionat și mai mult spiritele din societate. Acest decret nu ne consolidează, ci ne divizează și mai mult. Totodată, noi considerăm că aceasta se face nu din prostie, se face intenționat. Această acțiune a liberalilor este partea unei campanii de subminare a fundamentelor statului, ale cărei consecințe nu se vor lăsa mult așteptate, dacă lucrurile vor continua de aceeași manieră. De mai bine de jumătate de an, noi observăm cum este în mod sistemic demontat statul nostru. Cei care se declară români unioniști, care văd acest pământ încorporat în România Mare, acționează pas cu pas pentru a-și realiza visul egoist. Numai cel care nu vrea să vadă, nu înțelege acest lucru. Liberalii, invocând anumite momente ale trecutului, manipulând abil cu termenii, încearcă să schimbe mentalitatea poporului. Ne mutilează identitatea, ne profanează valorile și simbolurile. Pentru liberali, Republica Moldova nu e un stat, ci o bucată de pământ, care trebuie să se transforme în câteva județe la marginea României. Pentru aceasta, ei profanează instituțiile statului și însăși noțiunea de autoritate și putere politică. Cel mai mult ne surprinde și ne întristează că în acest joc destructiv sunt direct implicați și ceilalți lideri din alianță. De fapt, înțelegem că pentru întreaga alianță pentru integrare europeană, Republica Moldova nu este altceva decât al doilea stat românesc.
E clar la ce poate duce o asemenea politică de românizare. La dispariția cu timpul a țării noastre. Oare nu înțeleg cei de la guvernare că prin românizarea fățișă pe care o promovează, ei includ o stare de neliniște în regiunile specifice ale țării noastre și afectează relațiile externe? Se pare că înțeleg prea bine. Atunci de ce o fac? Noi cu toții urmărim cu îngrijorare cum urmarea acestor politici de românizare se revoltă cetățenii din Găgăuzia. Se depărtează și mai mult de noi regiunea transnistreană. Apar semnale de uimire și deranj pe axa Chișinău-Kiev-Moscova. În ciuda acestor evenimente, liderii de la putere insistă în uneltirile lor toți ca unul. Vă aduc doar câteva exemple foarte grăitoare. Mihai Gimpu și-a declarat nu o singură dată convingerile sale de român unionist. Dorin Chirtoacă a dus pământ moldovenesc în dar președintelui României Traian Băsescu. Vladimir Filat a declarat public că este de etnie român. Recent, unii lideri ai Partidului Democrat au declarat oficial în aplauzele lui Gimpu că noi, populația Republicii Moldova, suntem popor român. Și lista exemplelor de acest fel ar putea continua. Stimați cetățeni, este groaznic ce se întâmplă. În momentul când marea majoritate a populației băștinașe se consideră moldoveni, fapt atestat de toate sondajele de opinie, clasa politică de la conducere se consideră și ne consideră români. În timp ce noi am fost și suntem moldoveni, ei ne românizează cu cinism și fără scrupule. Ne românizează practic forțat. Am ajuns în situația când puterea este diferită de popor, este împotriva poporului. Eu personal, precum și Partidul Comuniștilor pe care îl reprezint, niciodată nu vom accepta o asemenea evoluție a lucrurilor. Statul, valorile strămoșești și identitatea sunt sfinte pentru noi. Iar modul în care se manifestă actuala guvernare ne impune să fim nu doar susținători ai politicilor sociale, dar și apărători ai principalelor valori ale poporului nostru, identitatea și statalitatea moldovenească, împotriva cărora astăzi sunt organizate atacuri fără precedent, chiar din interior. Pentru autorii scenariului destrămării statului Republica Moldova, este clar că Partidul Comuniștilor este mai mult decât un partid social. Partidul Comuniștilor este garantul integrității statului. De aceea suntem cu toții martori ai unei isterii anticomuniste, transformate într-o campanie propagandistică totală de discreditare și anihilare a PCRM-ului. Prin intermediul partidelor din alianță suntem permanent hărțuiți, tot timpul înghimpați cu diferite acuzații gratuite. Ne atacă denumirea, ne atacă simbolurile. Ei, vedem bine, ne atacă forma, pentru că nu-și pot permite să recunoască sincer că de fapt cel mai mult îi deranjează nu forma la noi, ci substanța. Dacă am fi avut altă denumire, altă făctură, tot eram dușmani. Tot eram dușmanilor politici. Pentru că liberalii din alianță nu luptă atât împotriva comunismului, cât mai cu seamă împotriva celor care sprijină ideea de moldovenism și de stat moldovenesc. Și PCRM-ul este o astfel de formațiune. Și toată campania organizată împotriva noastră doar ne întărește în convingerea că dreptatea e de partea noastră, că suntem principala redută de rezistență și garantul păstrării statalității. Vă declar că de azi înainte ne vom implica și mai ferm în sprijinirea valorilor noastre tradiționale și a integrității statului. Vom investi toate eforturile în consolidarea societății. Vom continua edificarea unei națiuni civice moldovenești, în care să se regăsească toate etniile. Vom construi un stat moldovenesc modern, care să privească în viitor și care să nu se simtă amenințat de niciun fel de interese separatiste sau expansioniste. Alianțele de felul Alianța pentru Integrare Europeană vin și pleacă. Dar identitatea și integritatea statului trebuie să rămână intangibile. Aceasta este viziunea noastră și sper foarte mult că aceasta este și viziunea cetățenilor Republicii Moldova.